Azi vă luăm cu noi într-o aventură de vis prin Austria, unde am descoperit unele dintre cele mai frumoase și deosebite sate pe care le-am văzut vreodată. Peisaje spectaculoase, lacuri cristaline și tradiții autentice ne-au însoțit la fiecare pas. Vom explora aceste bijuterii ascunse, pline de farmec și poveste, dar și locuri faimoase care completează perfect călătoria noastră. Pregătiți-vă să vedeți Austria altfel, într-o vacanță care ne-a depășit toate așteptările. Bun venit în Austria autentică! Salutare, dragilor! Noi suntem Bugibi în vacanță. Suntem un cuplu pasionat de călătorii, de aventuri și de locuri ascunse care ne-au captivat inimile. Pe acest canal vrem să vă arătăm lumea prin ochii noștri, să descoperim împreună colțuri de rai, culturi fascinante și momente de neuitat. Așa că, dacă și tu iubești călătoriile, abonează-te și haide să trăim aceste experiențe magice împreună. Tocmai am intrat în St. Gallen, un mic orășel de poveste din Austria, situat pe malul lacului Wolfgangsee. Sper că bine pronunț. Îmi place că e atât de liniștit și frumos aici și sincer, parcă aș mânca și o înghețată, nu? Străzile sunt înguste și aici colo zărim flori. Unele case au fațade decorate cu lemn și picturi tradiționale, iar în depărtare se văd munții care înconjoară zona. E foarte liniște, iar atmosfera pare destul de relaxată și perfectă pentru o plimbare fără gravă. Dacă nu știați, St. Gallen este cunoscut și pentru legătura lui cu Mozart, deși compozitorul nu a locuit aici. Mama lui, Anna Maria, s-a născut în St. Gallen, iar sora lui a trăit o perioadă aici după ce s-a căsătorit. Practic, acest orășel face parte din povestea familiei Mozart. Avem în față pomul de mai sau Mailbaum. Se ridică în 1 mai, dar poate rămâne în piața centrală tot restul anului, mai ales în localitățile turistice. Și el simbolizează renașterea naturii, fertilitatea, prosperitatea comunității și începutul verii. Să știți că St. Gallen este o destinație populară, mai ales vara, pentru că lacul atrage turiști care vor să facă plimbări cu barca, sporturi nautice sau pur și simplu să se relaxeze pe mal. În fața noastră se deschide o panoramă absolut spectaculoasă. Lacul care strălucește în lumina soarelui, iar nuanțele de albastru, turcoaz și verde se împletesc parcă într-un tablou care pare pictat. Cu acești munți înalți care se pierd în zare, lacul se întinde liniștit, ca o oglindă în care cerul parcă zici că își reflectă norii pufoși. Totul e atât de liniștit și calm, încât ai impresia că timpul s-a oprit pentru câteva momente.
Wow, ce coadă este la înghețată, priviți și voi. Vedem în zare bărci cu vele plutind pe lac, oameni care se plimbă pe mal sau stau la o înghețată. Chiar dacă îmi displace să stau la coada aia mare de înghețată, cred că vom lua o pauză și o să savurăm înghețata pe malul lacului. Ce priveliște! Ne-am luat și înghețată, care este foarte bună și aromată, exact ce ne trebuia nouă în această zi călduroasă. Și parcă face și, nu știu, plimbarea prin San Ghelnon și mai plăcută. Să stai aici cu înghețata în mână, privind lacul și munții în depărtare, e combinația perfectă, ce pot să zic. Și uite, avem ce peștișori mari, avem pești mari, avem. Asta e Mozart House. Da. E locul unde s-a născut mama lui Mozart. Clădirea e un mic muzeu acum care povestește despre familia lui și despre cum a început istoria acestui mare compozitor. Îmi place să văd cât de mult prețuiește orașul legătura cu Mozart și că se păstrează o bucățică din istorie și aici, inclusiv. Fântâna se numește Fântâna mamei lui Mozart și a fost instalată prin anul 1991 și este creația unui sculptor, Toni Schneider-Mansell, și are o figură bronzantă care reprezintă o copilă, practic e un omagiu adus copilăriei mamei lui Mozart. Ce frumos curge apa și în această cupă care practic reprezintă rădăcinile familiei și legătura cu St. Gillen. O să vă lăsăm și câteva poze pe Instagram ca să le puteți admira și voi. Efectiv, ador cum cântă păsările aici. E magic trilul. Sincer, nu știu câți dintre voi știați că de acest sat. Eu cel puțin mai mult auzisem de Hallstatt, dar despre orașele astea mici, frumoase, de pe lângă lacuri, nu știam prea multe până acum. O să mai vizităm și mâine câteva dintre ele și, sincer, e o surpriză plăcută să descoperim locuri atât de autentice și liniștite. Și ce frumoase sunt casele. Am aflat că unele dintre ele au peste 300 de ani și îmi place cum au îmbinat modernul cu istoria și că au reușit să păstreze farmecul în tot acest timp. Dacă vă gândiți să vizitați St. Gillen, recomandăm să vă faceți timp măcar o jumătate de zi sau poate chiar o zi întreagă, pentru că vă puteți bucura de lac, de plimbări, de liniștea orașului. Ba mai mult am aflat că puteți urca cu telecabina pe una dintre creste, de unde puteți admira orașul de sus, sau puteți opta pentru o croazieră. Suntem convinși că o să aveți parte de o priveliște de poveste, mai ales că noi, venind în drum spre acest oraș, ne-am bucurat de peisaje de vis.
Noi nu am avut foarte mult timp să explorăm totul, dar ne bucurăm că am descoperit acest orășel liniștit și cam asta a fost vizita noastră în St. Gallen. Sper că v-a plăcut să descoperiți cu noi acest orășel magic din Austria. Și dacă ați fost sau vreți să veniți, scrieți-ne în comentarii ce v-a impresionat cel mai mult. Noi acum o să ne îndreptăm către cazare și ne auzim pe dimineață. Bună dimineața! Suntem în Gosau și ne pornim puțin pe traseu. În plimbare de 15 minute până la lac. Ca și tips, dacă vă lăsați mașina împarcată lângă această barieră, dacă te întorci, o să plătiți undeva la 20 de euro pentru 3 ore. În schimb, dacă alegeți să parcați puțin mai jos, parcarea pentru 2 ore va fi 4 euro sau pentru 4 ore 7 euro. Asta ca și tips să ne aveți. Imaginile sunt absolut spectaculoase. Doamne, ce frumos reflectă! Ce frumos se reflectă muntele în lac. Superb, absolut superb. Gosau e un orășel liniștit, cu peisaje frumoase și acces la trasee superbe pentru drumeții. Deci am găsit o năpârcă. Dacă altă dată săream în sus când o vedeam, e bine, acum m-am oprit să-i fac poze, dacă vă vine să credeți. Gosau e
cunoscut mai ales pentru traseul care duce la lacul acesta superb. E un loc pe care mulți dintre noi îl alegem tocmai datorită acestor priveliști incredibile. Și pe bună dreptate, adică când vezi munții care se reflectă în apa limpede, uite și o jopârliță! Hai să facem turul micilor locatari ai muntelui, cred că. Da, vă spuneam de priveliște și de traseu. Traseul este destul de ușor, adică e o plimbare de jur împrejurul lacului și dacă nu sunteți obișnuiți cu drumețiile mai solicitante, cred că e o plimbare perfectă în natură și superbă. Pe drum o să găsiți tot felul de locuri unde să vă opriți pentru fotografii sau pur și simplu să admirați natura. Noi am făcut destul de multe poze până acum și cred că o să mai facem, pe care o să vi le arătăm pe Instagram, pentru că merită să vedeți cât de spectaculos e peisajul și cât de impresionantă este natura încă o dată. Recomandăm să veniți cu încălțări comode și baterii la telefon încărcate, pentru că o să aveți nevoie la câte poze o să faceți în această zonă. Ne întoarcem acum spre parcare și o să ne îndreptăm spre o altă destinație. Azi e ultima noastră zi de vacanță în Austria, nu știu dacă am zis, așa că ne-am propus să profităm la maximum și să vizităm câteva dintre cele mai deosebite orașe de pe marginea lacului. Și abia aștept să vă arătăm ce urmează și ce locuri deosebite mai descoperim. Mulțumim, Gosau! Dragilor, tocmai ce am ajuns în Strobl, am lăsat mașina parcată într-o parcare gratuită și am pornit la pas prin acest orășel. Strobl se află pe malul lacului, pe malul estic al lacului și este la fel de liniștit precum St. Gallen, fiind mai puțin cunoscut. Ne bucurăm din nou de un adevărat spectacol al naturii. Dacă ascultați cu atenție, sigur auziți cum cântă mierlele, deci eu sunt fascinată. Ne îndreptăm către
malul lacului și pe drum ne întâmpină aceste case deosebite, transformate în pensiuni și care par foarte îngrijite, iar atmosfera, exact cum ziceam, e foarte primitoare și îți vine să te oprești la fiecare pas și să admiri detaliile. E foarte fain, cred că, să te trezești aici dimineața, cazat la una din aceste pensiuni, unde poți rămâne peste noapte și cu siguranță te poți bucura de o atmosferă autentică a satului. Și iată că și aici, în Strobel, întâlnim din nou acel copac de mai ridicat pe acest stâlp, o tradiție fascinantă care simbolizează începutul sezonului de vară și aduce noroc comunității. E interesant să vezi cum aceste obiceiuri sunt păstrate vii în aceste sate. Cred că avem o promenadă pe malul lacului, de unde putem face mai multe fotografii sau pur și simplu să ne bucurăm de priveliștea lacului. Uite ce fain e și Volkswagen-ul. Dacă ajungeți vara în acest loc, să știți că Strobel este cunoscut pentru sporturile nautice și excursiile cu barca pe care le puteți face pe lacul Ofgansis, iar iarna se transformă într-o destinație de poveste cu un târg de Crăciun foarte cochet din ce am înțeles și frumos. Pur și simplu ador aceste ape limpezi care strălucesc sub soare și sunt atât de clare și munții care înconjoară lacul. E un peisaj de vis. Cred că o să ne oprim și noi pe o bancă să admirăm fiecare colțișor din acest lac, care pare o carte poștală vie. Și după aia cred că ne pornim din nou la drum, nu? Uite, avem aici, cred că un restaurant, ceva terasă. Lumea stă relaxată, își bea cafeaua și savurează această priveliște și aer curat. Foarte frumos. Și rândurile astea de pline de flori, deci sunt superbe, absolut superbe, foarte frumoase. Dragilor, tocmai am ajuns în St. Wolfgang, unul dintre cele mai frumoase sau poate pitorești locuri din această regiune, spun unii. O să vedem și noi și am lăsat mașina exact parcată aici. Și când am ieșit din parcare ne-a întâmpinat această priveliște deosebită asupra lacului. Ce frumos se vede! Și ce fain strălucește lacul sub soarele ăsta blând și munții de jur în jur conturează un peisaj de poveste perfect pentru plimbarea noastră relaxantă și, de ce nu, romantică. Hey, sorry. Ca să vă faceți o idee, distanța cu mașina între Strobel și St. Wolfgang este de aproximativ 7 km, așa că e o călătorie scurtă și plăcută, ideală pentru a explora această zonă deosebită. Și trebuie să recunoaștem că drumurile nu sunt foarte aglomerate, poate pentru că e început de mai și atmosfera e mai aerisită, dar circulația se desfășoară ușor, așa că vă puteți bucura de o călătorie relaxantă prin această zonă minunată.
Ne-am pornit acum la pas, fără un punct anume în care să ne îndreptăm, pentru că vrem doar să explorăm și să rămânem surprinși de frumusețea lacului și deja suntem surprinși. Și mă uit cu mare plăcere prin curțile acestor case și observ diferite plante colorate și flori deosebite pe care le ador. Wow, ce interesant sunt aceste lucrări de arte contemporană. Cred că reprezintă cumva forța și poate unitatea. Și aici puteți să faceți plimbări cu barca, ceea ce e o experiență minunată. Aici jos bate puțin vântul mai tare. Sper că ne auziți bine. Pe măsură ce ne plimbăm pe aceste străduțe, aflăm diferite povești interesante și despre tradițiile locului, ci că aici se păstrează obiceiul ca în preajma sărbătorilor importante să se împodobească casele cu tot felul de coronițe din flori și ramuri verzi, care simbolizează norocul și protecție. Și localnicii chiar cred cu tărie anumite rituale, cum ar fi aprinderea lumânărilor la fereastră în ajunul anului nou, care aduce sănătate, bunăstare pentru întreg anul. Și un alt aspect interesant este legat de poveștile despre spiritele lacului. Bine, le-am auzit în diferite locații, adică și în Colibița am auzit povești și superstiții, dar oamenii tratează cu foarte mare seriozitate povestea de aici. Das sind so schön, dass der Ja. Das ist immer leicht. Mai mult, aici în sat se organizează diferite festivaluri cu muzică folclorică, dansuri și costumuri autentice și, sincer, mi-ar plăcea să asistăm la un astfel de festival. Și datorită faptului că sunt fascinată de portul lor, rochile alea cu shorts, cu broderiile alea colorate și accesoriile. Și am înțeles că are rădăcini adânci în regiunea Alpi și simbolizează legătura puternică cu tradițiile rurale. Am ajuns la Biserica Satului, care, sincer, este foarte simplă și deosebită și ne impresionează turnul său înalt, dar e foarte frumoasă, cu zidurile acestea de piatră. În interior, atmosfera era destul de calmă și primitoare, cu vitralii colorate care lăsa lumina să pătrundă blând și ne crea o senzație de liniște și să știți că am încercat să respectăm regula să nu filmăm în interior ca să păstrăm respectul față de oamenii care se rugau. Dintre toate satele pe care le-am văzut până acum, trebuie să zicem că din această regiune mă refer, acesta ne-a impresionat cel mai mult, cred că ne-a intrat la inimă și un aspect pe care l-am și sesizat e faptul că suvenirurile aici sunt mult mai ieftine spre deosebire de celelalte orașe, adică comparativ cu Hallstatt, de exemplu. Și e fain că poți să-ți iei la un preț accesibil, să-ți cumperi o amintire și să nu dai o averă pe ea. Wow!
Deci chiar e incredibil locul ăsta. Parcă munții, văile, lacul, le-a pictat cineva, nu știu, dar un artist desăvârșit. Fiecare detaliu parcă contează aici, de la crestele munților, la luciul apei. Pe noi ne lasă fără cuvinte, absolut. E unul dintre acele locuri care cu siguranță o să ne rămână în suflet foarte mult timp și uite, poți să stai aici la restaurant, la o terasă și să admiri locul. E foarte frumos. Care parte v-a plăcut cel mai mult până acum? Cum după ce ne-am plimbat printre aceste case fermecătoare și ne-am bucurat de fiecare colțișor al acestui sat magic, e timpul să ne îndreptăm către ultima noastră destinație de astăzi. Așa că mergem încetuți către parcare. Dragilor, am ajuns iată, ne-a ajuns în Monții și chiar peste tot, în toate orășelele astea pe unde am umblat astăzi, am observat că era coadă la înghețată și pe bună dreptate, adică e cald frumos afară, de ce n-ai să avea o înghețată? Ce fain stau oamenii pe păturică, pe iarbă și se bucură așa de umbră, de vibe-ul ăsta al locului și de soare. Trebuie să recunoaștem că printre toate aceste sate am văzut multe spații și bănci special amenajate cu fața către lac, perfecte pentru a te relaxa și admira peisajul. Și un alt lucru care ne-a atras atenția este cât de curate sunt lacurile și îngrijite. Incredibil. Uite cu cine ne întâlnim noi. Cât de frumoase și elegante sunteți voi. Superbe. Ne îndreptăm acum către centrul satului, unde atmosfera e mult mai plină de viață și farme. Ce faină e mașina de epocă, incredibil. Și foarte bine îngrijită. Toată lumea întoarce capul după ea. Uitați încă o dată și aici avem coadă la înghețată, după cum spuneam. Îmi place că s-au păstrat casele tradiționale și am întâlnit mici magazine cu produse locale, iar oamenii sunt foarte prietenoși și zâmbesc inclusiv pe stradă la tine. Și dacă vă întrebați de ce este atât de special acest oraș, ei bine, aici se află Abația Monții. Practic este o mănăstire benedictină veche de 1200 de ani și se spune că are o biserică barocă impresionantă. Abia așteptăm să o vedem și noi, să ne dăm cu părerea. Și tot aici s-a filmat nunta din Sunetul Muzicii, așa că vibe-ul locului e cu adevărat magic. Pe lângă asta, atmosfera din sat pare destul de liniștită. Am văzut și acele case colorate foarte frumoase. Grădinile, din ce am observat, sunt pline de flori și pensiunile sunt cochetele. Iar localnicii, să știți că păstrează toate aceste tradiții faine cu festivaluri de muzică și evenimente culinare care adaugă un plus de farmec zonei. Foarte fain.
Chiar ne bucurăm că am vizitat aceste sate și sperăm noi să vă inspire și pe voi să vizitați aceste locuri pline de istorie și frumusețe și liniște. Interiorul bisericii este absolut impresionant. Într-adevăr, un exemplu de arhitectură barocă cu foarte multe detalii bogate și picturi, frești și un altar care cumva îți taie respirația. Îmi place că atmosfera este liniștită și încărcată de istorie în același timp. E un loc perfect pentru a-ți oferi o clipă de reflexie. Și partea cea mai faină este că intrarea este liberă, să știți, pentru toată lumea, doar dacă vreți, bineînțeles, să faceți o donație ca să ajutați la întreținerea acestei bijuterii culturale. Așadar, dragilor, cam asta a fost aventura noastră în Austria. O vacanță absolut de vis, cu peisaje spectaculoase, sate fermecătoare și atmosferă pe care nu o vom uita prea curând. Trebuie să recunoaștem că am subestimat puțin această țară, însă ea ne-a cucerit definitiv. Sperăm să vă inspire și pe voi să o descoperiți, pentru că merită din plin. Și până data viitoare, vă mulțumim încă o dată că ați fost alături de noi și nu uitați să vă colorați viața cu amintiri prețioase. V-am pupat, dragilor!